Bună ziua! Passat CC 2012 2 TDI. Vă 140 de cai sau cât ai la tine? Da. 140 de cai, azi și facem. Deservim distribuția. Domnul a zis că e de la Bălți, a venit la noi. Că a zis că câteodată îi place să facem, dar câteodată nu-i place, dar palibom la Telenești a ajuns. Aici e până la, am scos distribuția. Am și facem curățenie și o să vă arătăm după. Spunem SKF, pompa tot SKF, tot în set. De ce SKF? Că îmi place SKF. Până când probleme cu dânsul n-am avut și îmi place suprafața asta de la Coră. Limba rusă usilenă, în română nu știu cum să-i zic. Corectați-mă, vă rog. Mă tin că română reinforced, nu? Asta a fost cureaua veche, a fost Gates. Tot a mers bine, 70 ceva de mii. Da, avem aici o cameră nouă făcut, anume special pentru motoare. Leag de informație rămas, punem mesele și toate motoarele vor fi făcute aici. Ca la doctor, tot alb pe jos, tot curat. Mergem mai departe. Ia că așa arată locul de montare a distribuției. Eu cred că așa ar trebui cam tot să facă, că nu-i greu. Puțină chimie, puțină apă caldă. Ai spălat, ai curățit, ai suflat cu aer frumușel și toate particulele rămase de pe distribuția cei veche, tot s-o scurs într-un tăzășor jos, frumușel, să nu curgă pe jos. Și ai pus tot distribuția nouă și 100 de mii de kilometri o să meargă fără probleme. Numai să nu cedeze piesele. Da, SKF-ul n-am întâlnit încă cedeze. Ceea ce ține de manopera noastră, tot după carte, cu scula specială, da, blocaj, jos blocaj. Iarăși din nou, și ieri și azi, scula asta umblă la toate elevatoarele. Da, fără dânsa e greu. Nu ca alții, cum au însemnat cu corector, aici văd că, da, fazele nu erau corecte, puțin, dar nu erau corecte. Noi să le facem și tot după carte. Am montat noi cu rălușa. Tot e fixat. Pienurile ușor umblă. Și ce înseamnă că e corect. Mai departe avem așa, 20 de newtoni plus 45 de grade. 20 de newtoni plus 45 de grade. 20 de newtoni, 20 de newtoni, 20 de newtoni, 50 de newtoni plus 90 de grade. Bolturile la crâșcă de jos, la capac și al de plastic, câte 10 newtoni. Bolturile la pompă, 15 newtoni. Poate cineva nu deține informația. E fi de folos. Passat CC. Mașina foarte bună, foarte frumoasă, foarte îngrijită, 200 de mii. Am mai scos baia de ulei și am schimbat hexagonul ăsta. Deci, știm problemele la dânsele. În cazul dat era ideal, dar totuși l-am pus nou, că costă și el 3 capici. E văd 10 euro, 13 euro, nu știu cât costă. Tac, suprafața de contact. Am făcut o lună lui Dumnezeu. Baia de ulei. Luna lui Dumnezeu. Sorbo. Curățit, spălat, suflat. Montăm la loc, turnăm ulei și lichiduri. Ți-a plăcut la Telenești azi? Că de cât s-a lucrat normal, nu? După părerea ta. Calitativ. Sau nu chiar? Calitativ și normal. Sau le plouă la pațani în gură cu maslă. Volkswagen, da, saltul. E că așa arată mașina. Ultima procedură. Cum o zice la ea? Am lăut-o, da? Am lăut-o, am băit-o. Am băit-o frumos, căldușorul. Urmele care au mai curs de la motorină, lichid de răcire, s-au scos portonurile astea, filtru, ulei nou, filtre nou, antigel nou, foc la ghete.